Între timp în China. Bună ziua! Spuneți, vă rog. Vreau și eu o supă de liliac. Ba nu, dați-mi două. Așteptați o secundă, vă rog. Pum! Poftiți supele, domnule. Mulțumesc frumos. A few moments later. Nu mă simt bine deloc. Nu trebuia să mâncați din supele alea de liliac. Nu erau fierți. Acum aveți un virus periculos și nu o să vă aveți mult de trăit. Și acum nu avem o leacă să vă facem bine și din cauza voastră o să fim infectați.